Bun, mergem mai departe. Perfect. Să continuăm. Avem o întrebare care și asta e foarte roșie. Tu te văd aici. Deci, zi-mi numele manelistului care nu-l halește. Mamă, asta mi-a pus-o și la picante. Numai măruță să... Heiță Piticu. Nu, la mijloc, că la nu se supără. Zi altul. Oricum, aici am mințit. Am mințit? Ai mințit, am pierdut pariul, Ai luat-o sutic. 100 ai 100. Îți dau cuvântul meu de om, de onoare, că nu am nimic cu nimeni. Eu nu am nicio dușmânie pe nimeni. Poate au ei cu mine. Cum tu ai pe cineva pe care nu-l halești? Nu. Dacă răspundeam așa, apărea că sunt sincer? Te-a apărut că minți. Eu știu adevărul, n-am vrut să știu. Asta e acum, ai pierdut și pariul, da. Crezi că banii aduc fericirea? Nu. Minți. Mint? Și asta mint? Mai vreo 200 să-mi dai până acum. Băi, stai mă că n-a făcut așa pariul. Hai, nu Cred că aduc un pic și ei fericirea, adică au rolul lor și... Aduc, mă, banii fericirea, pe bune. Băi, ce vrei, să ne mințim? tu nu ești de aceeași părere, nu? Niciodată. Decât să plâng într-un autobuz, mai bine plângi într-un Maybach. Nu? Corect, dacă se plânge în autobuz, mai bine mai bag, dar întrebarea în sine nu sunt de acord. Banii n-aduc fericirea. Deci banii n-aduc fericirea, mărimea nu contează și binele se face liniște. A zis un sărac, o aia mică, care n-a făcut un bine în viața lui. Bună pasta! Bun. Vorbe cu țancă. Există cineva în domeniul nostru care dacă s-ar lăsa de muzică nu ți-ar părea rău deloc și cine e ăla? Și cine e ăla? Da. Bă, asta e de la tine, nu mai minți. Nu e! Ia! Uite. Aici vreau să vă pun acolo. Deci, Da. există care e întrebarea? Da, există cineva în domeniul nostru care dacă s-ar lăsa de muzică nu ți-ar părea rău deloc și cine e acela? Mai mulți.